Bună seara, bine, nu bună seara, păi noapte, mieri, a trecut de miezi nopții. Vreau să menționez că mâine o să facem o tonă de videoclipuri, o să le editez cum pot, o să fie fain. Și peste o lună, voi achiziționa și un laptop de gaming și atunci voi posta foarte multe și cu Red Dead Redemption 2 și cu GTA 5 Fiverr, RP sau genul. Și vă faceți comunitatea să se mențină și vă rog că puteți să vă abonați și o să, la fiecare short o să vă las un link la canal. O să vă las link-ul unui canal să vă abonați. Vă rog să vă abonați la canalul meu de super.